Concertul The Sound of Korea a adus pe scena din Suceava trupa ADG7, care a reinterpretat muzica tradițională coreeană prin combinarea unor instrumente precum Gaya-jeum, Ajaeng și Piri cu elemente moderne. În semn de respect pentru România a fost interpretat și imnul țării noastre. De asemenea, în cadrul concertului The Sound of Korea a fost interpretat și cântecul Chervona Kalina, simbol al rezistenței ucrainene. În semn de solidaritate, la eveniment s-au aflat și cetățeni ucraineni refugiați. Evenimentul a marcat un moment important în relațiile dintre România și Coreea, prin prezența ambasadorului Rim Kapsu și a consulului onorific la Rădăuți. Consulul Dumitru Mihalescu a accentuat importanța implicării comunității în sprijinirea refugiaților și atragerea de investitori coreeni pentru proiectele de reconstrucție ale Ucrainei. Evenimentul la care asistăm astăzi are rolul de a sublinia sprijinul nostru pentru poporul ucrainean și pentru refugiații ucraineni din România. În ultimii 2 ani, în contextul geopolitic și de securitate complex cauzat de războiul din Ucraina, mulți dintre dumneavoastră ați participat la sprijinirea poporului ucrainean și a refugiaților ucraineni din România. Chiar dacă aceste eforturi nu pot să rezolve toate problemele sociale generate de război, având în vedere amploarea acestor nevoi, consider că e important să promovăm și să încurajăm cât mai multe persoane, organizații și instituții să se implice cu ceea ce pot să ofere. Îmi doresc foarte mult să se finalizeze autostrada A7 și sunt convins că și dumneavoastră vă doriți la fel de mult. Cu siguranță, realizarea acestui mare proiect de infrastructură va contribui la creșterea atractivității zonei pentru diverse firme. Când va începe reconstrucția Ucrainei, după încetarea războiului, această zonă va fi mai atractivă pentru investitori. În calitatea mea de consul onorific, voi depune toate diligențele pentru atragerea unor investitori din Coreea și sunt ferm convins că împreună cu sprijinul domnului ambasador voi reuși să realizez acest deziderat. Dar investitorii nu trebuie să aștepte să fie gata autostrada să vină. Uitați că primii investitori de la Sigret au venit din Germania. De ce nu să vină și de la dumneavoastră? Oameni harnici avem, foarte pricepuți, universitate care să pregătească avem, materii prime avem, politica noastră acum este de a ajuta, de a încuraja, de a da granturi pentru cei care investesc în procesarea produselor aici. În acest sens, ambasadorul a subliniat potențialul de cooperare economică dintre cele două țări și a evidențiat rolul Sucevei ca partener strategic. În primul rând, Coreea și România împărtășesc multe obiective comune care pot fi atinse doar printr-o colaborare strânsă, bazată pe încredere și înțelegere reciprocă. În plus, Suceava are o importanță strategică și poate astfel deveni un hub pentru companii coreene atunci când proiectul de reconstrucție a Ucrainei va fi concretizat în viitor. Evenimentul The Sound of Korea, organizat la Suceava, a adus împreună, pe lângă muzica tradițională coreeană, solidaritatea cu refugiații ucraineni și dorința de colaborare economică între România și Coreea în contextul geopolitic actual.